Bun găsit! Sunt Andreea Ioniță sau Sunt un copac și astăzi te invit să pornim într-o călătorie fascinantă, parentingul conștient. Am creat acest program inspirată de muza mea micuță, maestrul meu, adică fiica mea și de Dumnezeu. Mă aflam de curând la un curs de certificări Theta Healing și o voce interioară mi-a șoptit: creează acest program pentru a inspira și alți părinți să fie ghizi spirituali pentru copiii lor. Uneori și eu sunt uimită de propria mea creație și de lumina care a venit prin mine ca și canal. Și aici o să vă invit să o vedeți pe Anastasia. De ce mi-a luat inima? Pentru că eu vreau să simt la grei, ca să nu stau așa să mă uit pe cameră. Pentru fi cu 6 ani mai mică, gata, eram încă la îngeri și îngerii și doamne, știu tot. Începem clasa. Haide, fă! Am pus apa de la robinet, vreau să pun ceva în cap și pe urmă vreau să o beau. Super, spatele drept! Eu stau cu urechea, cu capul acolo și aud cu urechiușa mea dulce și mă așez acolo și aud că se aude macele tare. Despre mine sunt mamă. Sunt mama acestui copil treaz și conștient. În paralel, sunt antreprenor de succes, sunt fondatoarea comunității Conștiente Sunt un copac, sunt speaker motivațional, terapeut și trainer Theta Healing, psiholog în formare, coach Tony Robbins și profesor de yoga și meditație. Am ghidat peste 5.000 de femei până acum în sesiunile live și online, workshops și retreat-uri, iar astăzi sunt aici să împart o parte din experiențele mele de mamă, de femeie și de ghid spiritual cu tine. Suntem aici să ne vindecăm și să ne transformăm relația cu noi și cu copiii noștri. Acest curs de parenting conștient este total diferit față de ceea ce ai întâlnit până acum. N-are nicio legătură cu ce ar putea face mai bine copiii tăi, cu așteptările și programele pe care le-ai pus pe umerii lor ca să fie X și Y. Acest curs are legătură doar cu tine, cu trezirea ta și cu îmbrățișarea misiunii tale de ghid spiritual pentru copilul tău. Acest program îți este dedicat doar ție, urmând ca următorul să includă instrumente și tehnici în abordări în lucrul cu copii. Acest program este adresat oricărui părinte cu copii născuți sau nenăscuți, adică copilul tău poate avea între 1 și 100 de ani, pentru că, hei, niciodată nu este prea târziu să ne trezim și să ne clădim o copilărie sănătoasă, sau poate fi pentru copilul tău nenăscut, dar pe care îți dorești să-l aduci pe lume în viitorul apropiat sau îndepărtat. Acest program te face părtaș în vindecarea umanității și într-un scop divin pentru a lăsa ceva treaz și ceva viu în spatele tău. Știi, noi la bază deja știm că suntem ghizi spirituali pentru copiii noștri, dezbrăcați de mentalitățile celorlalți, de rănile pe care le-am format în procesul dezvoltării noastre, dezbrăcați de frici și de credințe limitative. Iubirea ne ghidează întotdeauna către ce ar trebui să facem în creșterea copiilor noștri. Iar acest curs este în primul rând o întoarcere la simplitate, la ascultarea firescului din tine și de a deveni ghidul spiritual pe care sufletul copilului tău l-a ales chiar înainte să vină aici pe pământ. Da, sufletele acestea, micuțe, dar de fapt foarte mari, ne aleg și Dumnezeu stabilește timpul cel mai potrivit. De aceea vin, ba când credem că nu suntem pregătiți, de aceea poate întârzie uneori ca să vină pentru a ne lăsa să ne schimbăm condițiile de viață, să scăpăm de convingerile limitative, să scăpăm de stres și de presiunea pe care o avem pe umerii noștri și de toată presiunea asta mentală. Conceperea unui suflet a ajuns să fie pe fugă, a ajuns să fie la program, când sună ceasul, uităm de ritual, de intenție, de iertări, de scop și misiune în conceperea copilului nostru. Care este sfatul meu principal când vine vorba de conceperea unui copil?
relaxează-te și ai încredere în Creator. Scopul tău este să te bucuri de proces, de creație, de clipa prezentă și de ce se întâmplă în binele tău cel mai înalt, pentru că oricum se va întâmpla. Și să-i înmânezi intenția ta universului, să nu mai ții cu dinții de această intenție ca și cum ar fi cel de-al 13-lea salariu, și să ai încredere, să ai încredere, să ai încredere. Cunosc persoane care s-au chinuit 10 ani să facă un copil și nu au reușit, dar persoane de asemenea care au intrat la menopauză și au făcut un bebe, persoane care aveau doar un ovar și au făcut un bebe, persoane care erau bolnave și au făcut un bebe, deși și-au pierdut toate speranțele. De ce? Pentru că suntem atât de diferiți și avem atât de multe experiențe diferite de trăit cu copiii noștri născuți și nenăscuți. Această detașare de încrâncenare că trebuie să se întâmple în termenii noștri poate aduce surprize minunate. Noi nu putem să ordonăm universului, dar putem să cerem ce ne dorim și să avem încredere în timpul divin. În timp ce investim în dezvoltarea și pregătirea noastră, mai mult internă decât externă, pentru a deveni acești ghizi spirituali ai copiilor noștri și în același timp acceptându-i și pe ei că sunt profesorii noștri. Ce cadou minunat, așa-i? Am cel puțin 10-20 de femei cu care am lucrat, care au adus pe lume copii astfel, detașându-se de această încrâncenare. Trebuie să am un copil, nu trebuie nimic. Dar ce înseamnă parenting conștient? În niciun caz nu înseamnă reguli, liniuțe și teme de bifat. Așa cum fiecare om este unic, la fel și copiii noștri funcționează diferit și au nevoi diferite, iar noi suntem aleși exact pentru ceea ce suntem. Ne-au ales pentru că au nevoie să se dezvolte alături de noi, chiar dacă nu suntem perfecți, trăind experiențele pe care noi le putem oferi. Parentingul conștient nu înseamnă neapărat cum ne raportăm la copii, ci cum ne dezvoltăm pe noi, cum ne raportăm la noi pentru a deveni varianta noastră cea mai bună în ghidarea lor. Parentingul conștient înseamnă parentingul propriului nostru copil. Parentingul nostru înseamnă activarea stării de a fi, înseamnă trezirea ta, pentru că, nu știu dacă știi, dar copilul tău este deja treaz. Este deja treaz. Din păcate, noi părinții avem un talent deosebit să-i adormim. Așa că îți lansez această mare provocare. Păstrează-ți copiii așa cum i-a lăsat Dumnezeu, vii și cu ochii deschiși. Când ești conștient de condiționările cu care ai venit, de rănile tale, de programele tale, le vindești pentru a nu da un bagaj mai departe copiilor tăi, un bagaj atât de greu, și crede-mă, să nu dai acest bagaj greu copilului tău este cel mai frumos cadou pe care îl poți oferi. Adevărul este că, indiferent de ce baze am avut, ce am fost noi învățați, putem oricând să decidem pentru noi și să ne liberăm de trecut pentru a putea să creștem acești omuleți eliberați, proaspeți, cu o viziune nouă, curajoși și cu mai puține frici și cu mai puține limitări. Scopul nostru nu este ca ei, copiii noștri, să ne semene și să fie o variantă mai îmbunătățită de a noastră, ci de a-i lăsa pe ei să fie ceea ce sunt. Iar acum, ei sunt precum niște bureți, așa că nu te aștepta ca tu să rămâi în viciile tale nevindecat și ei să nu preia aceleași lucruri de la tine. De aceea lucrul cu sinele este extrem de important. Scopul nostru este să-i lăsăm să zboare. Știi vorba aia? Zbor, puiule, zbori. Mamă, tată, te ghidez, dar zborul este al tău. Noi învățăm totul. Noi, părinții, învățăm iubirea, învățăm cum să se raporteze la lume, noi învățăm și fricile noastre, învățăm limitările noastre. Ei preiau totul, mai ales energetic. Ei sunt oglinzile noastre mai mici. Dacă vrei să-ți transformi copiii tăi, în primul rând ai nevoie să te transformi pe tine și felul în care tu vezi lumea. Asta nu înseamnă că trebuie să tindem spre perfecțiune. Nici nu avem cum să obținem perfecțiunea aici pe pământ și nici n-am vrea să facem acest lucru. Indiferent de eforturile noastre, întotdeauna vor exista greșeli, neînțelegeri, oboseală, panică, frici. Și ai nevoie să înțelegi că acestea sunt trecătoare și oricând poți să revii la intenția ta de mai bine și mai bine. Cum spuneam și mai devreme, aceste suflete ne aleg pentru ceea ce suntem, buni și mai puțin buni. Însă este datoria noastră să încercăm măcar să fim varianta noastră mai bună în cele mai multe dintre cazuri și varianta cea mai potrivită pentru ei. Copiii ne sunt ucenici, dar ei ne sunt și maestri. Copiii de asemenea vin să ne învețe, să ne fie profesori, să ne fie ghizi spirituali, să ne învețe iubirea necondiționată, cum este să trăiești în fascinație, în bucurie, în joacă, în curaj, în curiozitate,
stabilitate, în prezent, în credință, în speranță, în iubire și acceptare, neavând limite și credințe care ne taie aripile. Suntem ucenicii noștri la rândul nostru pentru că ne descoperim sau ne redescoperim prin ei, ne reamintim de ceea ce odată am uitat, ne reamintim cum este să trăim autentic și ce mai avem de lucrat sau de vindecat la noi. În timp ce îți asculți copilul, ascultă-te și pe tine. Ce simți? Ce îți reamintești, ce poți schimba. De asemenea, ai nevoie să știi că nu există copii greșiți. Nu este nimic greșit la ei și nu este nimic de reparat la ei. Ei se nasc pentru a ne învăța evoluția, pentru că ne arată ce mai avem de vindecat noi la noi. Fiecare năzbâtie, afecțiune, manifestare, a copilului tău înseamnă ceva din interiorul tău cu care ai de lucrat, de vindecat. Înseamnă responsabilitatea ta. Nu ne putem chema copiii noștri, nu ne putem conecta cu copiii noștri, nu ne putem vedea copiii noștri dacă nu ne conectăm cu noi și cu Cel care ne-a creat pe noi toți, cu Cel sub a cărui aripă suntem cu toți egali, copii iubiți necondiționat. Ne pregătim pentru venirea unui copil prin conectarea cu Creatorul, a tot și a toate. Știi, nimic nu se întâmplă prea devreme sau prea târziu, așa că îi poți cere Creatorului să-ți dea claritate și ce mai ai tu de rezolvat, ce poți schimba, ce vrea să știi înainte să te poți conecta cu sufletul copilului tău. O reîntoarcere la relația cea mai importantă, relația cu divinitatea, îți aduce o reîntoarcere la autenticitatea ta. Tu știi deja ce ai de predat copilului tău, trebuie doar să te eliberezi de toate credințele acelea din bătrâni. Știi vorba aceea că dacă îți ții copilul în brațe prea mult, îl alinți și îl resfeți? Ce tâmpenie, Dumnezeule! Copiii pentru îmbrățișări se nasc, educația toată se face cu iubire, îmbrățișări, acceptare. Nu amezi și nu o să meargă niciodată cu bâta, cu nuiaua. Copiii respectă bagheta magică, iubirea. Tocmai pentru că primește respect, acceptare și iubire de la tine, se va manifesta frumos în lume pentru a nu dezamăgi persoana pe care o iubește cel mai mult și pe care o apreciază cel mai mult, și anume pe tine. Bâta, răceala, critica, judecata nu au făcut decât să provoace răni sufletelor copiilor, iar adulții de astăzi caută disperați aprobarea celorlalți pentru că nu au primit-o la timpul potrivit de la oamenii cei mai importanți, de la părinții lor. Tu ești aici ca să ghidezi, nu ca să corectezi, pentru că, repet, nu este nimic de corectat la copilul tău este perfect. Știi, copilul tău fizic este de fapt copilul tău interior, care îți imploră șansa să-l accepti, să-l primești și să-l iubești. Noi toți umblăm prin lume cu acești copii interiori care au diverse răni și tot ceea ce experimentăm o facem pentru a aduce bucurie și vindecarea acestui copil care te imploră să-l îmbrățișezi. Dacă a fost părăsit sau rănit copilul din tine ca adult, se va lupta, va crea zidul ca să nu fie din nou rănit și părăsit. Dacă a fost abuzat, poate să fie abuzator la rândul său. Dacă copilul tău interior a fost criticat, adultul va critica și el cel mai mult pe tine și pe copilul tău. Dacă nu a primit iubire, copilul tău interior se va agăța de persoane indisponibile pentru el și toată viața va fi într-o continuă fugă către persoanele nepotrivite. Dar toate acestea se pot opri, se pot transforma, se pot vindeca dacă adultul din tine ia decizii conștiente și radicale să se elibereze, să ierte, să construiască o viață nouă, debarasându-se de poveștile trecutului. Pentru că doar asta sunt, povești care nu mai contează acum. Trecutul este mort. Acest curs își propune să te ia de mână în călătoria către conștientizare. Vei avea parte de foarte multe aha-uri și astfel foarte multe transformări interne. S-ar putea să te zguduie sau să te frustreze, s-ar putea ca acest curs să te facă foarte furios. Însă eu știu că în adâncul sufletului tău va fi un moment de aha, după așa zisa negație, când îmi vei da un feedback și îmi vei spune că totul face sens și că ce am pus în cursul ăsta aduce schimbări pentru tine. Misiunea ta de ghid spiritual este să înțelegi că și copilul tău este un ghid spiritual. Asta înseamnă că are propria sa călătorie, propria sa individualitate și să respecti drumul diferit al copilului tău, să lasă zboare, dar în același timp să-l ghidezi cu blândețe în calitate de ghid spiritual. Devenind capabil să-i oferi copilului tău propria lui călătorie în viață în funcție de nevoile sufletului și să-l descoperi pe Dumnezeu astfel, Dumnezeu va fi o reflectare în copiii tăi. Dacă vrei să-l cunoști
pe Dumnezeu, atunci descoperă copilul prin limbaj, prin emoții, prin joacă. Suntem prea scorțoși în procesul educației copiilor și uităm că mai mult decât reguli este importantă iubirea. Tu alegi cum vrei să fie această experiență de viață alături de copilul tău. Poate să fie amuzantă, un proces continuu de cunoaștere și un proces de dezvoltare personală, sau poate să fie un chin. Este alegerea ta. Rolul tău este să-ți educi copiii către autenticitate, către adevărul lor. Rolul tău este să-ți ghidezi copiii să fie, nu să facă, pentru că din plinătatea sentimentului vin și rezultatele în viața ta și în viața sa. Rolul tău este să-ți accepti copilul în totalitate. Făcând asta, tu te accepti și pe tine și pe copilul tău interior. Rolul tău este să-ți ghidezi copilul către propria magie, pentru că, așa cum spuneam mai devreme, nu trebuie să-l modelezi după tine și să-i dai bazele tale, ci să-l lași să devină ceea ce deja este și ceea ce este menit să fie. Rolul tău este să te vindeci, pentru că, vindecându-te pe tine, dai naștere unei lumi mai bune. Prin transformarea ta, schimbi viața copilului tău, oprești karmele, moștenirile din generații care nu servesc. Rolul tău este să-i lași credință copilului tău că tot ceea ce își dorește este posibil, atâta timp cât, bineînțeles, nu influențează negativ viețile celorlalți. Rolul tău nu este să-i tai aripile, să-i spui că nu poate, că nu este în stare, pentru că acestea sunt limitările tale. Pentru el poate să fie cu totul diferit. Lasă-l să creadă magie în posibil, lasă-l să creadă în posibilități multiple și miracole. Lasă-l să înțeleagă faptul că el este creator, este magician și creează în fiecare clipă prin gândurile și prin sentimentele sale. Sădește sentimente și semințe și gânduri potrivite în el și astfel vei fi martorul înfloririi sale sub ghidajul tău spiritual plin de iubire. Rolul tău ca și ghid este să-ți binecuvântezi copilul. Astfel, dacă tu îți binecuvântezi copilul, tu îi permiți lui să fie ceea ce s-a născut să fie, iar el s-a născut să fie măreț, el s-a născut să fie Dumnezeu. Creierul copilului, știi, este într-o continuă dezvoltare și atunci noi ca părinți avem responsabilitatea să ajutăm acest creier să se dezvolte, nu să involueze. De aceea lasă-ți copilul să-și pună întrebări existențiale mărețe. Cine suntem? Care ne este rolul aici pe pământ? Cine este Dumnezeu? Te întreb și pe tine, cum ar fi fost viața ta dacă părinții tăi ar fi fost ghizi spirituali? Înainte de toate, tu ca părinte ești spirit, ești suflet și copilul tău la fel, sunteți suflete egale. Știi cum ne pregătim înainte să avem musafiri? Facem curat, pregătim masa și așa mai departe. Ei bine, la fel și pentru venirea unui copil. Ne pregătim și mai mult. Mai precis, avem nevoie să facem curat în sufletelul nostru. Care sunt beneficiile acestui program de parenting conștient? Păi, vindecarea de propriile tale răni pentru a nu da mai departe copiilor tăi. Ce tare, nu? Eliberarea de concepțiile învechite de parenting care au creat copiii care nu și-au accesat potențialul întreg. Descoperirea elementelor ce trebuie transformate pentru a putea să primești pe teren curat un suflet pur. Vindecarea relației cu propriul copil interior. Înțelegi prin acest curs de ce prietenia funcționează cel mai bine în educația copilului. Funcționează mult mai bine decât bâta și nuiaua, dar în același timp cum funcționează și autoritatea divină. Copiii au nevoie și de autoritate. Înțelegi ce funcționează în relație cu copilul din tine și ce părți din tine oglindește copilul tău pe care îl ții în brațe. Îți vindeci relația cu părinții tăi și astfel poți construi o relație sănătoasă cu proprii tăi copii. Te eliberezi de karme, moșteniri grele de care nu ai nevoie și astfel nu le dai mai departe copiilor tăi. Înțelegi ce rol au copiii în viața ta și cum poți să crești și tu prin ei. Descoperi că orice experiență vine cu un scop și totul are o rezolvare. Elimini fricile legate de parenting și descoperi cine este cel mai bun ghid în relația cu propriul copil. Înțelegi cum poți să ai respectul copiilor tăi și cum să sădești semințe sănătoase pentru viitorul copiilor tăi. Te aștept în următoarele capitole. Acest curs este foarte complex, cuprinde peste 33 de teme pe care tu să le lucrezi zilnic sau cumulat, cum simți, astfel încât să-ți îmbunătățești relația cu copilul tău interior și cu
acel copil pe care îl poți în brațele tale. Nu în ultimul rând să te lași să fii ghid spiritual și să te lași să-ți vezi și copilul precum un extraordinar ghid spiritual în evoluția ta personală și spirituală. Te aștept în capitolul următor. Este vorba despre relația mea cu Anastasia și cum experiența mea cu Anastasia m-a făcut să creez acest program și mi-a schimbat întreaga viață.